Și continuăm filmarea cu... Ia să vedem ce vine acum. Aoleu, cu pălăria ei. Mai lui... Cu picioare lungi, ca fotomodelele. Pisici fotomodele? Pisici Inițiate că zicem... Nu, dar ce sunt alea de lipit la geamă? Cum îți la bandă de aia? Bandă izolatoare. Nu-i numai ceva bandă izolatoare. Ia uite ce să-ți creme asta în fața noastră. Suntem chiar în față și Victor vă lasă să petrece totul. Wow! Știți fotomodele? Ia uitați-vă acolo! Pisici cu picioare înalte. Opa, avem și un tot! Avem și un tot! Ok, gata, Larisa, termină. Nu-ți face nimica. Ia uite, avem și un tot, Larisa! Mamă, dar ce mă doare mâna.
facă așa ceva, să inventeze tot felul de prostii. De aiurea. Nici măcar nu știu ce vrea să reprezinte ăștia cu banda lor izolatoare de geamuri, de ce e asta? Așa. În fine, un tort? Camera? Un tort? Avem un tort uriaș. Aoleu, mi-aș dori să am un tort, dar să pot să mănânc. Cred că mi-a făcut mila. Foarte interesant, să pot dacă nu. Larisa, ia-le poticea asta! Larisa, nu mă atinge, să ne faci cu bani! Ce vreau să fie asta, mă? Ce vreau să fie asta, gal? Ceva vârstă, da? Uite, că se dau la televizor și asta, ce ți-e, ce petrece atâta?